Bun găsit tuturor! Sunt Daniela și vă spun bine ați venit sau ați revenit pe canalul Magia Firelor. Mă bucur să fim împreună și astăzi, sunt onorată și vă mulțumesc că sunteți alături de mine. Astăzi vă propun să facem împreună acest șal. Este un șal spectaculos, după părerea mea, foarte plăcut la atingere, dar și foarte, foarte ușor de lucrat. Acest șal este o altă variantă a șalului triunghiular Andrada, al cărui link vi-l las în descriere. Șalul acesta l-am denumit șalul Roxana, ca să facem diferența între prima variantă de șal triunghiular și această variantă. La acest șal, modelul de bază este foarte simplu de lucrat și foarte simplu ca aspect. În schimb, dantela este mai bogată și se lucrează chiar mai ușor decât cea de la șalul Andrada. Schița acestui șal este aceasta. El are forma aproximativ triunghiulară. Sensul de lucru este acesta. Se pornește de aici cu numărul de ochiuri de margine și se lucrează pe 3 părți. Una de creștere, o parte dreaptă și o parte de scădere. La partea de creștere vom crește câte un ochi la fiecare 2 rânduri lucrate, adică vom crește numai aici pe partea dreaptă a șalului, pe rândurile pe care le lucrăm pe față. După partea dreaptă vom lucra cea de-a 3-a parte a șalului. La această parte vom scădea câte un ochi la fiecare 2 rânduri, adică un ochi aici pe marginea șalului la fiecare rând lucrat pe față. Este vorba de marginea din dreapta a șalului. La acest șal folosesc un fir de mohair din lână, cașmir cu angora, foarte subțire. El are 1000 de metri pe 100 de grame și un fir de mătase. Acesta are 3000 de metri pe 100 de grame. Știu că se lucrează mai greu, dar mătasea este necesară pentru a păstra forma lucrului. Lâna, după cum știți, se bate foarte mult la spălat. Firul pe care l-am folosit este același ca la cealaltă variantă a șalului, șalul Andrada. Pentru lucrul acestuia am folosit andrele 3,5. Am montat pe andrea 6 ochiuri simple, corespunzătoare numărului de ochiuri de margine, adică 3 ochiuri de margine într-o parte și 3 în partea cealaltă. Facem acum 6 rânduri de ochiuri pe dos. De fapt sunt 3 rânduri de punct leneș. Am înodat firul de la arătător cu firul de început al montării ochiurilor, asta ca să nu mi se desfacă primul ochi. Și acum încep să lucrez. Am zis ochiuri pe dos. Deci primul ochi îl iau nelucrat și apoi lucrez numai ochiuri pe dos. Deci acesta a fost primul rând, întorc lucrul și acum lucrez următorul rând de ochiuri pe dos. Deci primul ochi îl iau nelucrat, următoarele ochiuri le voi lucra pe dos. Nu știu de ce am tendința să număr, dar ele sunt 6 ochiuri, toate aceste 6 ochiuri le voi lucra pe dos. Am făcut al doilea rând, întorc chiar lucru și iar ochiuri pe dos. Facem așa 6 rânduri. La al 6-lea rând lucrat, după primele 3 ochiuri, ochiurile de margine, fac o creștere. Creșterea vreau să fie ascunsă și atunci mă duc cu un ochi mai jos, ridic peretele lateral al ochiului, firul din lateralul ochiului de mai jos și lucrez un ochi pe față. După aia continui rândul cu cele 3 ochiuri de margine rămase. Acum întorc lucru și voi lucra toate ochiurile pe dos. Am ajuns din nou pe fața lucrului. Lucrez aceste 3 ochiuri de margine pe dos. Deci primul iau nelucrat. Următoarele 2 le fac pe dos.
După ce am lucrat ochiurile de margine, fac creșterea din lateral. Deci mă duc cu un ochi mai jos, ridic firul lateral al ochiului de jos, îl pun pe Andreea și îl lucrez pe față. Următorul ochi este tot pe față și apoi mai am cele 3 ochiuri pe dos. Acum, deja știm că aici este fața lucrului și pe partea cealaltă, aici este dosul lucrului. Pe dos, toate ochiurile le lucrăm pe dos. Atât cele de model cât și cele de margine. Sunt acum iar pe fața lucrului. După cele 3 ochiuri de margine, fac iar o creștere în al 3-lea ochi de margine și cresc așa până am aici, între ochiurile de margine, deci între acestea 3 și 3, trebuie să am 4 ochiuri. 4 ochiuri, adică sunt ochiurile de la o secvență de model. Acum, am ajuns să am, în afară de cele 3 ochiuri de margine din dreapta și cele 3 din stânga, 4 ochiuri lucrate pe față. Acestea vor fi baza pentru secvența mea. Facem acum primul rând al secvenței. După ochiurile de margine, fac creșterea pe care am spus că o fac la fiecare rând în parte. Deci la al 3-lea ochi de margine mă duc un rând mai jos, ridic firul din lateralul ochiului și îl lucrez pe față. Acum, ca să știu că am făcut creșterea, după aceasta pun un marker. Și am ajuns la cele 4 ochiuri la care am spus că încep modelul. La rândul 1 al modelului avem jeteu, scădere de 3 ochiuri, jeteu, ochi pe față. Deci vom face jeteu, o scădere de 3 ochiuri, adică scad primele 2 ochiuri spre stânga. Pe al 3-lea îl răsucesc, îl pun înapoi pe Andreea, pun și ochiul rezultat din scăderea anterioară, iar pe cel răsucit îl trec peste cel lucrat, ca la o scădere spre dreapta. Și practic avem o scădere spre stânga și una spre dreapta. Scăderea mea este perfect simetrică și se face și foarte ușor. Deci după scădere, jeteu, ochi pe față. Și cele 3 ochiuri de margine pe care le voi lucra pe dos. 1, 2. Acum, pe dosul lucrului, toate ochiurile le vom lucra pe dos. Toate, și cele de margine și cele de model. Sunt acum la rândul cu numărul 3 al secvenței noastre, am lucrat ochiurile de margine, fac înmulțirea laterală, iar ochiurile pe care le am până în marker le lucrez numai pe față. Am ajuns la marker și de aici încep modelul. Am spus că lucrăm acum rândul cu numărul 3, adică acesta. Este un rând de ochiuri numai pe față, deci vom lucra toate ochiurile pe față, până la ochiurile de margine. Și acum ochiurile de margine. Întorc lucrul, pe dos voi lucra toate ochiurile pe dos și apoi vom trece la rândul cu numărul 5. La acest rând 5 am lucrat ochiurile de margine, fac creșterea din lateral. Până în marker am spus că lucrez toate ochiurile pe față. Am ajuns la jeteu. Și acum rândul cu numărul 5, care începe cu un ochi pe față, apoi jeteu, scădere de 3 ochiuri, jeteu. Deci spre deosebire de rândul numărul 1, când am început cu jeteu, acum începem cu ochi pe față. Vreau să remarcați că aceste rânduri 1 și 5 alternează. Deci odată încep cu jeteu, odată cu ochi pe față, următorul e iar cu jeteu, că practic aici e iar rândul numărul 1. Și apoi iar ochi pe față. Deci haideți să facem. Am zis așa, primul ochi al secvenței îl lucrez pe față, apoi fac jeteu, scădere de 3 ochiuri, scad 2, pe al 3-lea îl răsucesc, pe cel lucrat îl pun înapoi pe Andreea și pe cel răsucit îl trec peste cel lucrat.
fac jeteu și continui cu ochiurile de margine. Urmează acum să mă întorc cu ochiurile pe dos, ajung la rândul cu numărul 7, unde fac iar creșterea aceasta laterală. După ochiurile de margine lucrate pe dos, fac creșterea de aici din dreapta. Până în marker lucrez toate ochiurile pe față. Am ajuns la marker și aici modelul îmi arată că avem numai ochiuri pe față. Deci lucrez până la ochiurile de margine numai pe față. Ochiurile de margine le lucrez pe dos și am încheiat rândul. Ne întoarcem pe dosul lucrului numai cu ochiuri pe dos. Acum, după ce am făcut și întoarcerea la rândul cu numărul 7, deci practic rândul cu numărul 8, reiau secvența de la rândul cu numărul 1. Cum facem? După ochiurile de margine și creșterea laterală, voi pune un marker ca să știu unde am făcut primul ochi de creștere. Pun un marker aici. Între cele două marcare am 4 ochiuri, adică o nouă secvență creată, pe care o lucrez la rândul numărul 1, acolo unde am rămas cu modelul pe partea deja lucrată a modelului. Deci după marker fac rândul cu numărul 1, adică jeteu, scădere de 3 ochiuri, jeteu, ochi pe față. Jeteu, scădere de 3 ochiuri, jeteu, ochi pe față. Markerul acesta deja nu mai îmi trebuie pentru că el delimitează aceste secvențe de 4, dar nu mai este cazul. Deci după 4 ochiuri, după ochiul pe față, încep iar cu jeteu, scădere de 3 ochiuri, jeteu, ochi pe față și ochiurile de margine. Și acum continuăm șalul cu același mod de lucru, adică 3 ochiuri de margine, în al treilea întotdeauna cresc un ochi, până în marker toate ochiurile le lucrez pe față, iar modelul îl fac de la rândul la care am rămas. Modelul este foarte ușor, o să vedeți că la un moment dat nici nu mai urmări schema, ea vine de la sine. Continuăm să lucrăm așa până ajungem la o lățime a șalului dorită de noi, în jur de 60, 70, 80 de centimetri, fiecare cât își dorește să aibă șalul de lat. Ce vreau să vă spun despre acest model? Este un model foarte frumos, foarte ajurat și care se lucrează foarte ușor. Practic, din 8 rânduri ale modelului, noi lucrăm parte de jeteu și de scăderi numai pe 2. În rest, el se lucrează drept, pe față sau pe dos. La această secvență care se repetă, noi lucrăm ajur pe rândul 1 și pe rândul 5. Rândul 2 este rând de întors, se lucrează ochiurile pe dos, 3 se lucrează numai pe față, 5 facem iar model, 6 este rând de întors și 7 iar se lucrează numai pe față, după care urmează 8 cu ochiuri numai pe dos. Să știți că acest model îl fac câteodată și uitându-mă la televizor. Se poate face foarte ușor, nu-ți trebuie concentrare foarte mare la el. Însă, este genul de model care nu iartă. Orice greșeală, orice abatere de la model se sesizează imediat în lucru. Haideți să vedem cum ne orientăm atunci când am întrerupt lucrul și nu știu unde am rămas. Eu reiau lucrul acum după o întrerupere și nu știu la ce rând sunt. Fac ochiurile de margine. Primul iau nelucrat, următoarele 2 le fac pe dos. Avem 3 ochiuri de margine făcute. Imediat după al treilea ochi, eu trebuie să fac o creștere. Fac creșterea. Până aici nu contează la ce rând am rămas. Întotdeauna voi începe așa un rând. Dar, acum mă uit. În afară de ochiurile de margine, eu am 1, 2, 3, 4 ochiuri. Dacă e să-l pun și pe ăsta aici, da? Deci eu am aici 4 ochiuri până în marker.
Asta ce înseamnă? Că sunt la rândul unde am 4 ochiuri crescute. Pentru că știți, noi am început la rândul 1, am făcut o creștere, la rândul cu numărul 3 am avut 2 ochiuri crescute, la 5 am 3 ochiuri crescute, iar la rândul cu numărul 7 am 4 ochiuri crescute. Deci având aici 4 ochiuri până în marker, înseamnă că urmează acest rând de ochiuri pe față. Deci vom face toate ochiurile pe față. Deci un ochi l-am făcut, el lucra pe față, le fac și pe următoarele 3 până în marker, tot pe față. Am ajuns la marker și de aici continui rândul numai cu ochiuri pe față. Așa până la sfârșitul rândului. Ne întoarcem cu ochiurile pe dos și vedem cum continuăm acolo. Sunt acum la un alt rând. Să spunem că iar am întrerupt lucrul și nu știu ce rând al secvenței trebuie să fac. Începem rândul ca de obicei, adică am făcut cele 3 ochiuri de margine. Acum aici, în al 3-lea ochi de margine, voi face o creștere. Deci am un ochi. Urmăresc. Până în marker mai am 4 ochiuri. Deci clar, astea sunt ochiurile care îmi trebuie mie pentru o secvență întreagă. Deci aici voi începe o secvență întreagă. O voi începe evident cu rândul cu numărul 1. Dar aici am crescut un ochi. Voi pune marker. Și apoi regula este aceeași. Dacă eu până în marker am un singur ochi crescut, înseamnă că sunt la rândul cu numărul 1. Adică la rândul acesta, pe care îl voi începe cu jeteu, scădere, jeteu, ochi pe față. Deci am zis așa că imediat după marker încep secvența. Jeteu, scădere de 3 ochiuri, jeteu, ochi pe față. Am ajuns la marker, dar acum pentru că am început modelul, deja nu mai îmi trebuie acest marker și îl dau la o parte. Și continui modelul cu următoarea secvență, adică jeteu, scădere de 3 ochiuri, jeteu, ochi pe față și iar jeteu, scădere de 3 ochiuri, jeteu. Observați că din cele 3 ochiuri, sub cel din mijloc, avem jeteu lucrat. După scădere, noi avem un ochi pe față și acesta trebuie să fie tot deasupra unui ochi cu jeteu. Deci aici am ochi pe față. Și continuăm rândul în același fel. La fel se întâmplă și pentru rândurile următoare. Deci după ochiurile de margine am făcut creșterea și împreună cu ochiul crescut până în marker am 2 ochiuri, voi fi la rândul cu numărul 2. La rândul cu numărul 3 cresc un ochi și dacă mai am încă 2 ochiuri, deci 3 ochiuri între ochiurile de margine și marker, voi fi la rândul cu numărul 3. Și așa mai departe, 4 ochiuri la rândul cu numărul 4. Când am încheiat creșterea, deci am încheiat partea 1, în acest punct de trecere între partea 1 și partea 2 am pus un marker. Când am încheiat cele 4 secvențe, deci am ajuns în punctul acesta, am mai pus un marker, după care am trecut la partea 3 unde am început scăderea. Uitați, așa arată porțiunea aceasta dreaptă, marcată, care face trecerea între partea de creștere și partea de scădere. Și aici am început scăderea. Acum vă arăt cum am făcut eu această scădere. Presupunem că aici sunt la primul rând la care vreau să încep scăderea pe partea a treia, aceea de un ochi. Creșterea am făcut-o imediat după ochiurile de margine și deci și scăderea trebuie să o fac imediat după ochiurile de margine. Cum am făcut eu acest lucru? Iau primul ochi nelucrat, al doilea îl lucrez. E vorba de al doilea ochi de margine. Acum, următorul ochi de margine îl voi lucra împreună cu primul ochi al modelului. Pentru aceasta,
răsucesc cele două ochiuri, deci ochiul de margine și primul ochi al modelului, le pun înapoi pe Andreea și le lucrez împreună pe dos. Astfel, mi-au ieșit 3 ochiuri de margine și un ochi l-am scăzut. Acum, noi știm că secvența noastră se compune din 4 ochiuri. Deci un ochi am scăzut, înseamnă că secvența mea se va repeta după următoarele 3 ochiuri. Deci aceste ochiuri le voi lucra pe față. Aici pun un marker. Și acum încep modelul de la rândul cu numărul 1, pentru că pe această secvență pe care urmează să o scad am scăzut primul ochi. Deci acum voi lucra rândul cu numărul 1 al modelului. Acesta. Rândul acesta, rândul cu numărul 1, avem jeteu, scădere de 3 ochiuri, jeteu, ochi pe față, după care modelul se reia. Deci avem jeteu, scădere de 3 ochiuri, jeteu, ochi pe față și iar jeteu, scădere de 3 ochiuri, jeteu, ochi pe față și așa până la sfârșitul rândului. Închei acum primul rând al modelului după ce am început scăderea, deci mai am o secvență de făcut. Jeteu, scădere de 3 ochiuri, jeteu, ochi pe față și cele 3 ochiuri de margine pe care le fac pe dos în mod obișnuit. Rândul de întors este un rând de ochiuri pe dos și voi trece să fac următoarea scădere. Fac acum următoarea scădere. Deci primul ochi nelucrat, al doilea îl lucrez pe dos. Acum, al treilea ochi și primul ochi al modelului le întorc, le pun înapoi pe Andreea și le lucrez împreună pe dos. Am făcut o altă scădere, deci am mai scăzut un ochi. Și acum, la ce rând suntem? Știm că am avut 4 ochiuri până în marker. Deci, acesta e ochiul 4, acesta este ochiul 3, noi am scăzut ochiul 2. Deci, practic, am lucrat al doilea ochi al secvenței. Asta ce înseamnă că suntem la rândul cu numărul 2 al modelului. Adică, la acest rând unde avem toate ochiurile lucrate pe față. Deci pe acest rând toate ochiurile le voi lucra pe față, pentru că am zis întotdeauna până în marker ochiurile le lucrez pe față și pentru că modelul meu este acum la acest rând 2, numai cu ochiuri pe față. Așa până la capăt, mă întorc cu ochiuri pe dos și facem a treia scădere. Fac acum cea de-a treia scădere. Primul ochi îl iau nelucrat, următorul îl lucrez pe dos, următoarele două, deci ultimul de la ochiurile de margine și cu primul de la model le răsucesc, le pun înapoi pe Andreea și le lucrez împreună pe dos. Deci am 3 ochiuri de margine și unul scăzut de la model. Acum știu că până în marker am avut 4 ochiuri, deci ăsta este al 4-lea ochi și eu l-am scăzut pe al 3-lea. Asta ce înseamnă? Că sunt la al 3-lea rând al modelului. Așa cum am zis, până în marker toate ochiurile le lucrez pe față, am ajuns la marker. De aici încep modelul la rândul numărul 3, am spus. Adică acest rând al modelului. Ochi pe față, jeteu, scădere de 3 ochiuri, jeteu. Ochi pe față, jeteu, scădere de 3 ochiuri, jeteu. Se reia secvența și așa mai departe până la sfârșitul rândului și apoi ne întoarcem cu ochiuri pe dos. Următoarea scădere și cea de-a patra. Primul ochi îl iau nelucrat, al doilea pe dos. Al treilea îl răsucesc și primul ochi de la model, așa cum vine. Le pun înapoi pe Andreea și le lucrez împreună pe dos. Am ajuns la marker. Asta ce înseamnă? Că am scăzut al 4-lea ochi, ceea ce înseamnă că suntem la rândul cu numărul 4. Este vorba de acest rând
lucrat numai cu ochiuri pe față. Deci dau markerul la o parte pentru că am încheiat secvența și pregătim următoarea secvență care urmează să fie scăzută. Lucrez 4 ochiuri pe față, 1, 2, 3, 4, deci următoarea secvență. Îmi pun markerul ca să știu unde rămân atunci când încep scăderile și lucrez următorul rând numai cu ochiuri pe față. Și așa până la sfârșitul rândului. Și acum reiau modul de lucru. Deci primul ochi îl iau nelucrat, al doilea îl lucrez pe dos, acestea două le lucrez împreună pe dos și am scăzut primul ochi din cele 4. Următoarele 3 le voi lucra pe față. Scăzând primul ochi, asta înseamnă că sunt la primul rând al modelului. Și continuăm așa până când ajungem să scădem toate ochiurile modelului și să rămânem doar cu ochiurile de margine și într-o parte și în cealaltă. Deci toate ochiurile de la model vor trebui scăzute. Am terminat de lucrat baza șalului, deci partea aceasta tricotată cu această secvență repetitivă. Pe partea întâi, pe partea de creștere, am crescut până la 27 de secvențe, ceea ce înseamnă o lățime de aproximativ 58 de centimetri înainte de fixare. Deci după fixare partea aceasta se va mai lungi puțin, adică șalul nostru va fi puțin mai lat. Am mers drept un număr de 4 secvențe aici, după care am început să scad de aici până aici unde am rămas cu cele 6 ochiuri de margine. Acum mă aflu în punctul acesta al șalului nostru, al lucrului nostru. Am terminat de făcut partea tricotată a șalului nostru, prima parte a tutorialului. Pentru partea de dantelă, urmăriți vă rog partea a doua a acestui tutorial. Vă doresc spor la lucru și o zi cât mai frumoasă. Pe curând!